Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Galaxy A51, o variantă mai rafinată a modelului A50 și probabil al lui A50s. Din păcate nu am avut ocazia să pun mâna pe A50s, însă A51 este cu noi astăzi și abia aștept să vă arăt ce găsim înăuntru. Și mi-am format eu așa o mică părere din această poză. Cumva pare un A9 mai rafinat sau vărul puțin special al lui Galaxy Note 10. Hai să-l deschidem să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a desface cutia, hai să vedem ce scrie pe aici. Samsung Galaxy A51, IMEI 1, IMEI 2, deci este dual SIM și are capacitatea de stocare de 128 de GB. Culoarea se numește Prism Crush Blue. Dăm capacul la o parte și pentru că m-am obișnuit de la Samsung, sigur e o cutie aici, nici nu am văzut. Exact. Hai să vedem ce găsim în această cutie. Doar papetărie. Cred că atât. Da, exact. Foarte multă papetărie. Telefonul, hai să-l dăm deoparte. Avem căști. Căști basic cu un singur buton, apeluri, muzică și așa mai departe. Cablu de date și de alimentare USB tip C, mereu este binevenit. Sper că anul 2020 să fie anul în care nu o să mai văd nici măcar pe telefoane entry level micro USB. Încărcătorul de 9V 1,67 A, 5V 2 A. Aș fi vrut să am aceste accesorii de culoare neagră, dar nu poți să le ai pe toate. Iar acum, hai să ne uităm la telefon. Mai întâi o să vi-l arăt vouă, cam așa arată pe spate și acum o să-l văd și eu. Wow! Ok, nu pot să trec peste faptul că modulul de cameră este oribil. Mai țineți minte cum a fost trendul cu notch? Ăsta o să fie trendul cu aceste camere într-un pătrat dreptunghi pus în stânga, în dreapta, pe mijloc, sus, jos și așa mai departe. Cred că așa o să fie 2020 în ceea ce privește aranjamentul camerelor. La prima vedere, telefonul arată foarte bine și da, este plastic pe spate, rama este din plastic, sticlă pe față, dar cu toate acestea stă foarte bine în mână. Este o combinație perfectă de design între linii curbe și unghiuri drepte. Și mi se pare destul de interesant, destul de subțirel, dar vom vorbi despre alte aspecte tehnice și așa mai departe în minutele ce urmează. La prima vedere este un design care personal mi-a captat atenția și m-a cucerit. Și faptul că are aceste linii așa de design, probabil acesta este și motivul pentru care se numește Prism. Butoanele de volum și butonul de power se află pe muchia din dreapta. Pe muchia din stânga avem una bucată sertar. Și este un sertar normal. Nu avem sertar hibrid. Bravo! Apreciez foarte mult acest lucru. Hai să pornim telefonul, să-l butonăm și să vedem despre ce este vorba. Pentru că eu sunt foarte curios și abia aștept să împărtășesc acest lucru cu voi. Îmi place foarte mult culoarea, îmi place foarte mult senzația pe care o ai atunci când ții telefonul în mână. Senzația este asemănătoare cu Galaxy A9. Aspectul din față se aseamănă cu Note 10, doar că Note 10 se simte un pic mai greu și un pic mai rafinat în mână. Pentru început, hai să vorbim despre ecran. Acesta este un Super AMOLED de 6,5 inch în diagonală și o rezoluție de 2400 pe 1080 de pixeli, un aspect de 20:9 și o densitate de 405 ppi. Este protejat cu Gorilla Glass 3. Culmea, este Gorilla Glass 3, nu Gorilla Glass 5. Cumva e mai bine pentru că se zgârie mai greu și se sparge mai repede decât să ai un telefon care se zgârie mai ușor și se sparge mai greu. Depinde de preferințele fiecăruia. Avem și senzor de amprentă sub ecran care funcționează discutabil. Avem și Face Unlock, evident fără senzori biometrici, care funcționează cam așa. Destul de repede, din punctul meu de vedere. Ia, hai să-l blocăm, ne uităm la el. Pac! Cumva, deblocarea facială merge mai repede decât senzorul de amprentă. Hai să mergem mai departe către sistemul de operare. Avem Android 10, One UI 2 direct din fabrică și înainte să mai butonăm telefonul, aș vrea să vă arăt ceva. Ia uite aici. Avem Apps Edge,
cu toate facilitățile pe care le-am mai văzut de-a lungul timpului doar la telefoanele premium, adică cele din seria S. Cumva este primul telefon pe care eu pun mâna și găsesc acest Apps Edge, primul telefon mid-range de la Samsung. Plus, aici, în partea de sus, avem o opțiune cu Edge Lighting. Atunci când primești notificări, se aprinde marginea ecranului. Din nou, o chestie pe care am văzut-o doar la telefoanele din seria S. One UI 2 nu este atât de diferit de One UI 1, are câteva mici schimbări de design pe aici, pe acolo și câteva ar fi aceste două butoane, Media și Devices. Hai să apăsăm pe Media. Aici pot controla orice conținut media de pe device-urile mele și la Devices pot controla diferite device-uri. Evident, trebuie să avem instalat și acea aplicație Smart Things. O chestie nouă pe care am observat-o este integrarea cu Windows. Acum avem direct un buton Link to Windows, dăm OK, dăm On și ne va pune să ne logăm cu contul de Microsoft cu care suntem logați pe desktopul cu Windows instalat și atunci vei putea să controlezi mesaje, notificări și așa mai departe. În cazul în care nu ați observat, am să intru pe un ecran alb pentru că am activat tema neagră. Hai să deschidem o notiță pentru că notița are fundalul alb. Avem un punch hole display sau Infinity O, cum le plac celor de la Samsung să numească această modalitate de a ascunde camera. Este o gaură destul de mică și faptul că este pusă pe mijloc îmi place foarte mult și aici au fost păreri împărțite. Pune-o în stânga, pune-o în dreapta, pune-o acolo, pune-o acolo. Hai să vă zic de ce îmi place mie pe mijloc. Când te uiți la ceas, mereu ți se duce privirea în stânga. Când vrei să te uiți la baterie și bineînțeles semnalul Wi-Fi, te duci în dreapta. Oricât de multe iconițe ai avea aici, cumva ele se vor întâlni la mijloc. Dar chiar și dacă ai multe notificări, tot or să ajungă undeva în zona aceasta. Și nu-mi sunt date mai la stânga sau mai la dreapta din cauza unei găuri. Telefonul vine din fabrică cu o folie de plastic preaplicată pe acest display și cumva este un plus de protecție. Nu este o protecție extraordinar de mare, dar există, îmi place și bineînțeles trebuie să o apreciez pentru că o folie de plastic este mai bună decât absolut nicio folie. Cam acestea ar fi de spus despre sistemul de operare. Mari diferențe nu sunt între One UI 1 și One UI 2. Cumva este mai rafinat, mai ușor de accesat, mai ușor de căutat setări. Avem un buton de power aici, în plus. Avem Bixby Home în partea din stânga a ecranului cu tot felul de Galaxy Essentials, Gallery Today, jocuri, Most Visited Web Pages și așa mai departe. Hai să vorbim și despre specificațiile tehnice ale acestui telefon. Avem Exynos 9611 pe 10 nanometri, este un octa-core și se mișcă destul de decentuț, să spunem noi. Dacă ar fi să ne luăm după scorul din AnTuTu Benchmark, adică 177.135 de puncte, am putea spune că este un telefon cât se poate de slab sau cât se poate de încet. Aici aveți afișate și celelalte scoruri ca de obicei, însă după cum puteți vedea, multitasking-ul pe acest telefon nu este rău, sau cel puțin eu nu îl consider atât de rău. În Geekbench, 348 de puncte în single și 1350 de puncte în multicore. Acum, hai să vedem cum se traduce acest lucru în utilizarea de zi cu zi. Dăm Close All Application. Hai să zicem că dau un telefon. Bla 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 bla. Apăs pe verde, dar momentan nu am SIM instalat în acest telefon. Home. Vreau să dau un mesaj. Am deschis aplicația de mesaje. Îl avem pe Moș Crăciun aici. Nu-l mai am pe Moș Crăciun. Nu cred că am șters numerul lui Moș Crăciun. Bun. Scriu și mesajul, l-am scris, mă duc înapoi pe Home. Vreau să folosesc browserul pe care nu l-am instalat, doar i-am făcut setup-ul, am instalat PUBG și bineînțeles aceste două teste sintetice. Hai să deschidem Samsung Browser, intrăm pe Google și căutăm vulpi. Vulpi. S-a încărcat destul de repede, nu avem lag în scrolling. Ok, imagini.
Hai să ne uităm și la imagini. S-au încărcat destul de repede. Mă duc în Home, poate vreau să schimb o setare. Ok, aplicația s-a deschis destul de repede. Mă întorc înapoi să dau un apel. Din nou, aplicația a rămas deschisă în background și încărcată în RAM. La fel și mesajele. Pentru funcțiile de bază, după cum puteți observa, telefonul se mișcă decent. Hai să vedem cât de bine stăm și în gaming, pentru că am descărcat PUBG Mobile. Bun, am pornit și PUBG. Uimitor, acest telefon, sau mai bine spus jocul, a recunoscut hardware-ul și s-a dat automat pe high. Nu pot spune că ai cea mai fluidă experiență atunci când te joci acest joc pe high, pentru că am văzut telefoane care au puțin lăguți atunci când sunt pe high. Acum nu avem așa mult lag. Acum a început meciul propriu zis. Țin să menționez că nu mă deranjează această gaură pentru cameră, sincer să fiu. Mai erau notch-urile acelea imense sau V-shape notch și așa mai departe, care mă deranja puțin. Dar sincer, acum nu mă deranjează absolut deloc. Efectiv, cum stau așa, cu degetele, cumva este ascunsă de poziția degetului pe ecran. Ok. Hai să sărim de aici. M-am luat cu vorba și am uitat să caut pe aici ce am nevoie. Îmi place că am găsit gloanțe pentru tot felul de arme. Mai puțin armă. Evident că vine ăsta și mă omoară. N-am nicio șansă. Efectiv, n-am nicio șansă în momentul acesta să supraviețuiesc. Ce să fac? Să-i dau cu grenada? Am murit. Bun. Cam asta ar fi și despre gamingul cu acest telefon. Pentru 1 minut, 2 minute cât m-am jucat, mi se pare foarte interesant că mă joc pe un mid-range al cărui procesor nu este atât de forțos și nu este atât de puternic. În schimb, jocul îmi rulează pe high și nu am lagul acela extraordinar ca atunci când vrei să forțezi jocul. Acum, hai să vorbim și despre camerele acestui telefon. Mai întâi, hai să deschidem aplicația. Putem observa că a suferit câteva mici schimbări de design și hai să vorbim despre hardware. 48 de megapixeli f2.0 camera principală, 12 megapixeli f2.2 lentilă ultra-wide, 5 megapixeli cameră pentru macro cu deschidere f2.4 și bineînțeles clasicul senzor de 5 megapixeli f2.2 pentru adâncime. Hai să ne uităm puțin în aplicație pentru că aș vrea să vă arăt cum ajungi la camera macro, pentru că majoritatea telefonelor au aici câte un switch. În cazul acesta avem doar două, unul pentru lentila clasică, pentru lentila normală și una pentru lentila wide. Pentru a activa modul macro trebuie să mergem în More, Macro și, ei bine, în cazul acesta am un pachet de cărți aici, hai să-l deschidem. În modul macro poți fotografia mai de aproape subiecte. Problema este următoarea: această cameră nu are autofocus și funcționează între 3 și 5 cm. În modul video, ei bine, în modul video putem filma evident în 16:9 sau full sau 1:1, deși 1:1 este destul de ciudat. Avem și o opțiune de Super Steady On, dar este un stabilizator electronic, nu este o stabilizare optică, pentru că niciuna dintre aceste camere nu are această opțiune. În final, hai să vorbim și de camera de selfie. Aceasta este de 32 de megapixeli f2.2. Camera principală de pe spate este capabilă să filmeze la maximum 2160p 30 de cadre pe secundă și 1080p 30, 60 și 120 de cadre pe secundă. Însă, opțiunea de 120 de cadre pe secundă este valabilă doar în modul Super Slow Motion, pe care îl găsim în More, Super Slow Mo. Personal m-aș fi așteptat la ceva mai mult în 2019-2020 de la Samsung, dar este o cameră utilizabilă, mai ales pentru rețelele de socializare și așa mai departe. Calitatea foto, în schimb, nu este pe măsura așteptărilor mele. Cumva, camera reușește să surprindă un nivel de detaliu destul de ridicat
Însă, calitatea fotografiei variază în funcție de fiecare scenariu. Am observat un comportament destul de ciudat. În funcție de unghiul la care tu stai față de subiect și unghiul la care trece lumina prin lentilă, e bine, cumva HDR-ul se panichează și începe să facă tot felul de aberații cromatice sau ori supraexpune cerul, ori supraexpune restul cadrului. Cumva trebuie să ai foarte mare răbdare cu această cameră. Dacă pasiunea ta este fotografia și vrei să ai în buzunar un telefon cu care poți să surprinzi repede niște cadre, ei bine, ai putea să-ți îndrepți atenția către alte dispozitive, ori de la Samsung, ori de la alți producători. Per total, nu este o cameră rea, însă pentru 2020-2019 pe mine nu mă satisface din punct de vedere al fotografiei mobile. Am văzut camere mult mai performante și am văzut camere mult mai ieftine, care se descurcă o idee mai bine decât acest telefon. Totuși trebuie să apreciez faptul că Samsung au pus o cameră macro în sfârșit pe unul dintre telefoanele lor mobile. Ei bine, uite că am ajuns și la finalul acestui videoclip. Iar părerea mea despre A51 este una destul de bună. Mi se pare telefonul pe care Samsung trebuia să-l scoată acum ceva vreme. Și dacă mai țineți minte, seriile vechi A erau făcute din sticlă, din aluminiu complet. Și cumva, prin 2017, seria a luat-o în jos. Pentru că au început telefoanele noi de anul trecut, din 2018, care erau toate făcute din plastic. A80 este un telefon destul de interesant, dar celelalte, A50, A70 și așa mai departe, nu erau cumva pe așteptările mele personale. Asta având în vedere că am avut experiența cu A9, care era un telefon mid-ranger cu preț destul de mare, cu 4 camere, cu o calitate decentă a camerelor, hai să nu exagerez, însă se putea mai mult. Anul acesta, Samsung a scos pe piață un telefon mid-range aproape excelent. Și de ce spun acest lucru? Aici vorbesc de soft, experiența de utilizare. Știu că există competiție foarte strânsă, mai ales din partea lui Xiaomi. Însă, dacă stai să te uiți puțin, ecranul de la Xiaomi nu este atât de crisp ca ecranul de la Samsung A51. Softul, experiența de utilizare a softului și așa mai departe nu se pot compara. Chiar dacă MIUI este un sistem de operare foarte flexibil și foarte personalizabil, cumva mă îndrept către Samsung și către One UI, pentru că pur și simplu au rafinat această interfață de-a lungul timpului. Eu recomand acest telefon persoanelor care pur și simplu au nevoie de un dispozitiv care să facă lucruri bine de la A la Z, fără să se blocheze, să aibă o experiență de utilizare foarte bună și un ecran foarte bun. Mai puțin gaming. Dar, după cum ați observat și voi mai devreme, procesorul acestui telefon rulează PUBG pe high. Ocazionale sacadări, însă nu este un capăt de țară. Un ultim lucru mai am de testat, iar aici nu vorbesc de un test foarte profesional, vorbesc de un test din punct de vedere al unui pasionat de muzică. Hai să-i dăm play la ceva. Nu e rău. Nu e rău. Nu mai încolo. Văd că se descurcă foarte bine cu înaltele, în schimb basul aș putea spune că lipsește cu desăvârșire. Există un pic de bas acolo, însă nu aș asculta la volum maximum, dar este efectiv difuzorul perfect pentru a asculta, nu știu, să spunem un podcast. Vocea se aude foarte bine, iar informațiile se transmit foarte clar. Nu am să testez căștile din pachet, pentru că sunt exact aceleași căști cu care ați fost obișnuit de la Samsung de ani de zile. În schimb, am o pereche decentă de căști Sony over-ear și o pereche de căști no-name in-ear. Acestea sunt niște căști de 40 de lei pe care habar nu mai am de unde le-am luat. Sunetul este foarte puternic, sincer nu mă așteptam la acest lucru. Volumul este foarte, foarte bun și spre deosebire de alte telefoane din categoria mid-range, în care îți pui o pereche de căști bune, dar sunetul este foarte slab și din punct de vedere al volumului, dar și din punct de vedere al calității. Ei bine, nu este cazul și aici. Sunetul se aude foarte bine și are volum foarte mare. Ia să vedem cum se aud și cu să vedem cum se aud. Să auzim și aceste căști
ieftine de 40 de lei. Ok, lăsând la o parte calitatea discutabilă a acestor căști, telefonul se aude chiar foarte bine în ceea ce privește semnalul mufei jack. Evident, nu există telefon perfect și nu există telefon care să aibă DAC-ul perfect și așa mai departe, însă aici nu vorbesc despre lucruri extrem de tehnice, vorbesc despre lucruri din perspectiva unui utilizator care nu vrea sau poate nu știe sau poate n-are chef să stea să citească fiecare chestiuță mică, tehnică și așa mai departe. Singurul lucru pe care l-am de comentat este senzorul de amprentă. Este încet. Un update și probabil se rezolvă acest lucru. În rest, nu am ce să comentez. Bravo Samsung, chiar îmi place foarte mult ce ai făcut anul acesta. Anul trecut de fapt. Dar anul acesta a venit la mine telefonul. Bun, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uitați să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!